Duminica Orbului. Dramatizare radiofonică de Dumitru Ivanov Savin după romanul cu același titlu de Cezar Petrescu. Te îndrept dumneata spre ultimul peron din dreapta. Așa. Și imediat după colț, acolo este ieșirea. Mersi, dragă. Cu plăcere. Hai, plăceriță, hai că am să-ți spuneți. Hai, plăceriță, mazărău, stația de taxi. Hei, Hamal, unde te duci? Hei, taxi, treci, trei, unde nu umbli infamule? Unde te-ai evaporat cu garderoba de nunta domnișoarei? Acilea, aștept până așa. Acilea, domnișoară, da. Păi, da. Dar de unde și cunoaștere că mă cheamă Tache? De unde știu că te cheamă Tache 33? E. Ar putea să-ți o spunea domnișoara, logodnica mea. Dacă n-ar fi necăjită, fiindcă mea dineaura a călcat-o pe picior un individ mizerabil, care încă nu și-a cerut iertare. Oh. Toate le știu, Tache, toate le știu, fiindcă eu sunt omul care ghicește viitorul în stele. Rămâi dumneata acolo cu domnișoara, că eu mă duc să caut un automobil. Bine. Că de, repezi grăbici, caravoții. Domnule care ghicești viitorul în stele, ce ți-a venit să spui că sunt logodnica dumneavoastră? Adică ce ți închipui despre mine? Crezi că sunt vreo gâsculiță din alea care... Vai de mine, domnișoară, Gina Limănescu, se poate una ca asta? Domnule, ești formidabil, de unde știi cum mă cheamă? Păi nu v-am spus, sunt ghicitor. Nu, glumesc, stimată domnișoară, bineînțeles că glumesc. Ați uitat, se pare că aveți numele și prenumele scrise pe ecusonul valizei. Da, într-adevăr, nimic extraordinar, da, și eu care credeam... De fapt, doream să vă cer scuze. Scuze pentru ce? Pentru ce? Adinauri în buzela de pe peron, eu sunt cel care v-a călcat pe picior. Dumneata erai? Da, precum se vede. După lupta de conștiință m-am înfățișat, e drept cam târziu, să-ți cer iertare și să-mi primesc pedepsa. Îmi permiteți să văd dacă vă doare? Te rog, sfârșește odată, domnule, și depărtează bagajul de lângă al meu. Nu, te rog. E o valiză foarte ușoară, domnișoară, Gina, și nu mușcă, nu mușcă. Bine, mă rog, cu toate astea mă supun. Dar ce să spună Tache când va veni cu automobilul și va constata că am rupt logodna? Domnule! Iată-l că vine! Automobilul. Trebuie să păstrăm aparențele, să avem aerul la doi logodnici la fotograf. Domnule, așa crezi dumneata că vine cineva să-și ceară iertare? Și apoi ce a fost impertinența cu logodnica dumitale? Cum ți-ai permis? Poate a fost o impertinență, poate nu. Mi-a venit așa, pe de gândite. Știi, uneori hazardul intră în viața noastră în chipurile cele mai grotești și mai absurde. Trăim prea mult în momentul care trece, adică în nimic, ca să ne dăm seama că neprevăzutul are și o semnificație și intenții ascunse. Și, mă rog, mai iertat, domnișoară Gina. Bine, fie. Ce importanță are și așa nu o să ne mai vedem niciodată. Da. Tache, te rog, la stânga pe știri Voivodă. Pe mine nu mă cheamă Tache, domnule. Nu? Nu, mă confund, dați cu cine știe ce haimana de-aia care dau polpașoare. Pe mine mă cheamă Cristofor și sunt proprietarul mașinii, domnule. A, Cristofor, te cheamă Cristofor și mi-o spui așa, ca și cum mi-atrage atenția că nu ești Americo Vespucci. Vezi, domnișoară Gina, jur că mi-a venit așa, deodată până așteptat. Adică vrei să spui că unealta inconștiență a providenței ne-a adus pe unul în calea celuilalt? Da, providenței, dacă vrei. Foarte drăguț din partea dumneavoastră, dar cu regret nu avem același drum. Eu merg mai departe. Anume? La parcul Carol. Ce coincidență! Cam în aceeași direcție merg și eu. Cunosc eu asemenea coincidență. Nu, este o coincidență. Mai bine îi spune, te rog, la ce hotel să oprească șoferul. Așadar, mint. Mint, eu mint, nu? E da, da, bine, o meri după povestea cu logodnica. Apropo, când ai vorbit despre logodnă, ai ghicit pe jumătate. Nu vin în București pentru logodnă, dar în aceste geamantane mai sunt niște toalete de nuntă. Numai de nu s-ar fi șifonat. Toalete de nuntă? Da. Imposibil, domnișoară Gina. Dar nu poate fi adevărat. Văd că nu-i verighetă. Nu m-ai înțeles greșit. Voiam să spun că vin la nunta unei foste colege de școală și cea mai bună prietena mea. Ah! Oh, cum m-ai speriat. Oh, ce sperios ești. Da. Nu păreai până mai adineauri. Și nunta este mâine? Da, da, da. Sau mai bine spus, este astăzi, pentru că mai bine de jumătate de noapte s-a dus. Da, așa e, astăzi. Astăzi ai dreptate. Spre parcul Carol, domnule Cristofor. Mm. De un an n-am mai venit în București. Eu de 2 ani, din 1934. Și nici acum nu aș fi venit dacă... Dacă? Dacă n-ar fi fost hazardul.
Poate a fost hazardul să ne cunoaștem. Mai întâi că nu ne cunoaștem. Aceasta nu se poate numi cunoștință. Da, da, adevărat. Ce zăpăcit sunt. Sergiu Miclăuș, 25 de ani, judecător stagiar din Zalău și ardelean, de fapt, prin adopțiune, numai de 2 ani. Altfel, bucureștean, 100%, nepot de-a lui Bucur Cioban. Și eu am fugit din București. Cel puțin așa cred. Iată. E rândul meu să mă prezint. Gina Alimănescu, licențiată în litere, profesoară suplinitoare de limba franceză la ora de amare. Știi, domnișoară Gina, când am venit în tren, am stat cu coatele pe geam și respiram aerul curat. Mă simțeam singur în noaptea aceea frumoasă și înstelată acolo în câmp. O, dar nu erai singur. Nu? La celălalt geam eram și eu. Și te-ai simțit singură? Și noaptea era frumoasă și înstelată? Unde mergem, domnule? Am traversat București de la un cap la altul. Înainte, prietene, înainte. Poți merge și în platoul Pamir. Alege și facă-se voia ta. Platoul Pamir? Da. E departe? Departe sau aproape, el există și fiecare din noi ajunge acolo. Se spune că este lăcașul fericirii sau paradisul îndrăgostiților. Am trecut de casă. Întoarce-te, rog. Cristofor. Pe strada cuțitul de argint. Da. Așadar, s-a sfârșit. Ajungem și s-a sfârșit. Ce să facem? Nu am timp pentru platoul, Pamir. Vreau să-l te-ar tenta? Poate că da, poate că nu. Deocamdată am ajuns unde trebuie. Domnule șofer, oprește-te, rog. Da. Dumneata, ești în stare să mergi până la capătul pământului. Cât face cursa? Da, 15 lei, domnule. Da. Păstrează. Mulțumesc. Lăsați că iau eu bagajele, domnișoare. Așa, poți. Tanti Catrina s-a culcat. A renunțat să mă mai aștepte. Sau poate nici n-a primit telegramă. Poate s-a mutat și n-a lăsat adresa. Cine? Tanti Catrina să se mute? Asta e casa ei, asta e. Da. Numai că trebuie să sun lung. Baba Reveca e cam surdă, iar acum cred că visează că i s-a întors bărbatul plecat cu 30 de ani în urmă. Da, ai răbdare, domnișoară Gina. Cine te grăbește? Dăruiește mie, te rog, aceste clipe de așteptare și voi fi foarte fericită. Fii cu minte, te rog. A sosit timpul să ne despărțim. De altfel sunt obosită. Gândește-te, vin tocmai de la ora de amare. Da, știu, este destul de târziu, trebuie să te odihnești, dar când crezi că o să ne mai putem vedea? Nu cred. Nu cred că o să ne mai putem vedea vreodată. Nu? Eu plec poimâine. Poate că e mai bine așa. Bine, pleci dumneata poimâine, dar mâine, domnișoară Gina, adică astăzi, peste câteva ore? Ei, știi pentru ce am venit. Cum îți imaginezi că ne mai putem vedea? Încerc. Trec pe aici, oricât de furioasă ar fi mătușa Dumitare. O, cât despre mătușa mea, ea e o ființă atât de delicioasă. Și atunci? Înțelegi de ce nu se poate? Nu. Mâine plec la prietena mea, sunt domnișoara ei de onoare. Da. Da, da. Dar pentru că stărui, am să-ți propun ceva mai simplu. Am dreptul la un invitat al meu, nu? Da. Nu-ți garantez însă că te vei amuza. Oh. E acceptată propunerea mea? N-o mai întrebi. Parcă am avut eu o presimțire. Bun, și atunci cum rămâne? Bine, vin mâine, mă iei, te prezint și apoi mergem la starea civilă. Da. Nu. Nu, e imposibil. Bine, atunci după amiază la 2. De ce să atunci la 3? Nu, e imposibil. Nici la 3, nici la 4 nu pot, domnișoară Gina. Crede-mă pe cuvânt. Ciudat, nu te mai înțeleg. Voiai să ne vedem și acum... Acum fugi. Nu fug. Odată, mai târziu o să înțelegi și ai să ierți. Ce acum ți se pare, cum să spun eu, suspect. Uite, am să vin la 5. Cel mai târziu la 5:30, da? Și dacă 5 se face 6, 7? Nu. Nu poate să se facă. Nimic nu o să mă mai împiedice atunci. N-ai venit în București pentru ce cred eu. Eu nu știu ce crezi, domnișoară Gina, însă orice ai crede în ta este departe de realitate. Te rog, să nu te îndoiești de asta și să rămân așa. La 5:30 voi suna la ușă. Nu se vorbește un om pe care abia l-ai cunoscut. Îți vorbește acela rezumat cu coatele de bara ferestrei în tren acum câteva ceasuri. Și care se simțea singur în noaptea frumoasă, dureros de frumoasă, domnișoară Gina. Bine, să spunem și să cred. Acum s-a sfârșit. Păi face tot posibilul să te aștept la 5:30. Bun. Și acum noapte bună, domnule Sergiu. Nu. Spune-mi, Gigi. De la moartea mamei nimeni nu m-a mai spus așa. Bine. Noapte bună, Gigi. Noapte bună, Gina. Și nu pleca în platoul Pamir ca să te aștept prea mult. Domnișoară Gina, nu am ce căuta acolo.
El este aici, undeva foarte aproape. Intră! Bună dimineața, Sergiu. Tată! Te-am deranjat? Nu, nu, nici de cum, tată. Nu am putut dormi deloc. Am ajuns foarte târziu și moș Matei mi-a dat camera asta. Da, Sergiule, asta este camera lui Dudu și a lui Sandel. Da. Camera ta este ocupată, știi acum... Nu, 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 tată, lasă, nu e niciun problemă. Tocmai desfăceam valiza să-mi aranjez lucrurile. Fața ta arată sănătate, Sergiule. Sănătate în toate sensurile. Văd într-adevăr că... Nu trebuie să regreți hotărârea noastră de acum 2 ani. Nu, din potrivă, îți mulțumesc din inimă, tată. Dumneata, tata Leon, deși nu ești tatăl meu, te-ai îngrijit de mine și ai făcut tot posibilul ca să redai justiției române pe cel mai lustru reprezentant. Mă uit la tine, Sergiule. Mă uit în ochii tăi și văd aceeași căldură ca în ochii mamei tale. Ai Magdei. Da, da, ești Magda în întregime. Da. Tată, ești obosit. De ce nu vrei să... Nu, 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 nu e vorba de asta, Sergiule. Îmi rămân destule nopți de dormit. Mâine, poimine, mereu. Ai fost? Ai văzut-o? Încă nu. Are o figură foarte calmă, luminată. S-a împăcat cu toate, dar agonia a fost lungă și istovitoare. 3 zile s-a zbuciumat. Știa că moare și nu voia. Tată, acum, calmează-te. Mai atâta de făcut până de seară. Apă, Sergiule, că am multe să-ți spun. Am luat hotărâri care te privesc și pe tine. Vei lua notă despre ele și vei decide. Asta fără întârziere. Pentru că eu o să lipsesc pentru multă vreme. Văd că taci, înseamnă că ești de acord. Acum te las. Bine, tată. E voie, Dumnezeu. Vă deranjez? Nu, Matei, nu, nu, intră. V-am adus costumul pe care mi-a spus. A, mulțumesc. Șterg, speriat, e ca și nou. Uite, și pantofii de la, Dumnezeu. Zici, moș Matei, cum îmi vine? Frumos, frumos, domnule Sergiu. Numai că văd că am lățit lume, da. Acolo legit domnul locotenent Anton Miclăuș. Aș zice că mergeți să vă însurați, domnule Sergiu. Cine mai știe, nu va fi departe ziua aceea. Apropo, nu ai vrea să vii cu mine? Cum adică, domnule Sergiu? Unde să vin? Păi, dacă mi-ești ghem și eu casa mea, o gospodărie în sfârșit, nu ți-ar plăcea să vii la mine? A, așadar... V-ați hotărât să vă culegeți de pe drumuri și să vă gospodăriți. Băi, era și timp. Bine, bine, lasă asta, Matei, lasă. Tu răspunde la întrebare. Vrei să vii la mine sau nu vrei? Domnule Sergiu, da. Sunteți judecător și cunoașteți tipicul legilor. Da. Am un păcat pe suflet din tinerețea mea nebună și fără minte. Ce spui, Matei? Tu ai păcat pe suflet? Tu și tinerețe fără minte? Nu cumva ai ucis un om. Moarte de om n-am făcut, domnule Sergiu. Dar mi-am pierdut viața mea și încă o viață am împins-o în lume de izbeliște. Ce spui? Vedeți, după ce am stat ordonanță la domnul locotenent, tatăl dumneavoastră, m-am dus la mine în sat și m-am însurat. Da. Pot să spun că domnul locotenent mi-a pus temelia însurătorii. Muiere bună, de altfel. Dar după vreo 2 ani am început să mă las de nevastă. Era în sat la noi, la curtea boierului, una Frusina. Într-o dimineață, am lăsat nevasta acasă și am plecat cu Frusina în lume. Și mai departe ce s-a întâmplat? Nici după un an, Frusina m-a lăsat. În loc să mă întorc la muierea mea, să-mi pun cenușă în cap, am dat de urma domnului locotenent, tatăl dumneavoastră, să însurase conița Magda și am intrat din nou în serviciul dumnealui. Bine, Matei, te înțeleg, dar ce are asta cu tipicul legilor? Am obosit, domnule Sergiu. Vreau să-mi odihnesc mădularele. Am crezut că o să dau de baba mea când am aflat că a intrat în serviciu la o familie. Da, știu și eu ce să spun. Păi, fă o încercare la o gazetă, că chiar dacă nu o să citească ea, o să citească stăpânii și... Știu și eu, domnul Sergiu. Eu zic că așa este scris undeva,
să aștepți și să vină ceasul. Milostivesc și eu de 20 de ani un orb. Un orb? Ce orb, Matei? Nu te știam atât de filantrop. Am și eu un orb care trăiește din milostivirea celor doi ochi. Azi e duminica lui. Am să-i pun un pol în palmă, că e sărac și singur. Ține, Matei. Uite, ține, dă-i orbului și de la mine. Poftim moneda asta de 100 de lei. Ia-o. Domnule Sergiu, da. Mă tem că nu-i bună. Cum nu-i bună? Hai pe cuvânt, încercați. Ia de un coș. Aha! Mare bandit Cristofor ăsta. Mi-a dat la rest monede false. Lăsați, lăsați, domnule Sergiu. Lăsați, îi dau de la mine. Gigi, ai fost tu vreodată în platoul Pamilia, spune. Ai iubit vreodată? Dar ce faci, zraia? Mă-i după pușile, fetiță. Te văd cam ciudat. De două ori de azi dimineața ai plâns sărmătiri, acum văd că ești dispusă să dansezi. Asta te fi putând și la școală? Le plâng pe sărmanele tale leve. Pardon, pardon. Opinia forurilor didactice a recunoscut că sunt o profesoară ideală. Pot prezenta documente, copie de pe registru de inspecție. Da, da, acum aici e altceva. Fii veselă, nepoțica mea, fii veselă. Că destul ai avut de cazuri. Aveai numai 5 anișori când s-a prăpădit beata maică-ta și ți-am luat eu. Aveai numai 5 anișori și lumea credea că ai 3. Chiar așa, mătușă Catriona? Chiar așa, Ginuța, chiar așa, draga mea. Ah, uite, m-am uitat la patul ăsta, la camera asta și mi-am amintit de speranțele tale, de iluziile tale, apoi de... Nu, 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 nu trebuie să ne amintim nimic, mătușă Catriona, nimic. Trecutul este o povară grea uneori. Iartă-mă, niciodată nu mi-a dat prin minte să arunc vina pe altcineva. Din nefericire, de prostiile mele răspund eu și am suferit pentru ele. Și văd că le-am plătit destul de scump. Ah, chiar voiam să te rog, Gina. Poate că am făcut o prostie, poate că aș trebui să te întreb, dar am găsit în dulap sulul deschise, știi care? Și pânza scoasă din ramă și, fără prea multe regrete, le-am aruncat în foc. Da, mătușa Catriona, ai procedat cum nu se poate mai bine. Ce-ai rămas așa pe gânduri? Lasă vorba ta, ce-a fost, a trecut. Mătușă Catriona, spune-mi, ai iubit vreodată? Oh, mi-am iubit chemarea mea, arta, pentru asta am trăit. Bine, știu, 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 dar adevărata iubire, chiar n-ai iubit pe nimeni? Ba da, Gina dragă. Era prin 1917, pe atunci aveam vreo 25 de ani. Era un tânăr sublocotenent român, dar lupta în armata austro-ungară. A încercat să treacă dincolo, la lui a fost prins și spânzurat. Și ai suferit? O, am suferit, dar timpul a trecut și am uitat. Spune-mi, și alt curtezan nu ai avut? A, nu, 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 nu. M-am dedicat vocației mele, încât am uitat totul, totul, totul. Ce n-a fost viața mea? Mătușă Catriona, am să te rog ceva. Dar să nu-mi spui că nu se poate, bine? Bine, nu spun că nu se poate. După amiază, am să mă întorc o oră aici. Aștept pe cineva. Are să vină să mă caute. Cineva care mi-e foarte drag. Îmi promiți că ai să-l primești? Voi pregăti pâine și sare și voi ieși înainte cu tata. Nu, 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 nu glumi, mătușă Catriona, e ceva foarte serios. Bine, promit, voi fi foarte serioasă, deși asta nu prea mă prinde. Bine, bine, tocmai, fii așa cum ești întotdeauna. Te rog să nu fii prea serioasă, să-l sperii, bine? Bine. Și te mai rog ceva. S-ar putea să sosească înaintea mea. Îl primești și îl reții, da? Îl primesc și îl rețin. Și îl rețin. Da. Ah,
cum să-ți mulțumesc, mătușă Catriona? Ah, lasă-mă să te sărut. Am știut eu, am știut întotdeauna că ai să fii bună cu mine. Ah, era să uit! Am uitat să trimite baba Remeisa după automobil. Remeisa! Automobil! În 5 minute să fie aici! Și vezi, nu aducem un camion. Hey, un automobil, înțelegi? Automobil pentru domnișoara Gina. Ai priceput? Da, frumos, un automobil frumos. Frumos ca moșneagul tău când a plecat în lume. Mă duc, dar cer învoire după asta. Ce să faci tu cu învoirea? Asta e ceva nou. Mă duc și mă întorc. Azi e duminica orbului. Dacă mata nu știi... Am un orb de miluit, orbul din colț la grădina stâncăbescă-i. Draga mea, Gina, ce bine îmi pare că te văd! Știi, de câteva zile mă tot întrebare, o să vină buna mea prietenă de la Oradea Mare? Am venit să te revăd și să revăd și Bucureștiul pe care l-am lăsat în urmă cu una. Iubita mea, scuză-mă, te rog, în timp ce vorbim, eu am să trec după paravan să încep să mă îmbrac, da? Bine. Azi despre ce discutăm? Despre oameni, dragă. Știi că sunt aceiași, iar București, ce să mai spun, buiește de știrile cele mai senzaționale de la plecarea din țara lui Iordan, Hagi Iordan, până la mișcările muncitorilor. Da, văd că de când ne-am despărțit ești la curent cu știrile din viața mondenă și cu actualitatea socială. Iubito, viața te învață să le știi pe toate. Mare parte l-am învățat de la logosnicul meu, Barbu, care e gazetar de meserie. Barbu? Mm-hmm. Barbu e viitorul tău soț? Da. Barbu Leca. E cel mai bun prieten al lui Mirel Alcaz. Oh. Mirel Alcaz? Pictorul? Dar cine altul? Așează-te bine să nu cazi. Printre alții, diseară vine Viorica. Fica șnapanului de Iordan, Hagi Iordan și... pictorul tău. Tu l-ai invitat pe Mirel la nuntă? Ce nu, draga mea? Să știi că la nunta mea vine toată societatea aleasă a Bucureștiului. Iartă-mă, da. Am crezut că fac bine, că știi, poate... Atunci îmi pare rău că am venit. Știi în ce mod m-a părăsit. Ei, da, a crezut băiatul că-i merge cu Viorica, dar n-a reușit nimica. De mult nu mai sunt împreună, acum vin fiecare separat. Dar ce faci? Plângi? Nu, nu-i nimic. Nimic, am plâns, dar nu-ți face griji. Despre altceva e vorba. Și mă rog, pentru ce ai plâns dacă nu sunt indiscretă? Nu știu pentru ce. Prostie. Cred, dragă Gina, că vremea prostiilor a trecut. Viața nu le-a ținite, dragă. Și noi le ispășim în modul cel mai dezagreabil. Eu cu barbul al meu, iartă-mă că ți-o spun pe șleau, trăim așa de 2 ani. Până când papa i-a pus mâna în piept și i-a spus, domnule, dragă, ia ascultă, ai vreo intenție serioasă cu fica mea sau te zbor din slujbă? Și după asta băiatul trapsăltat a fost cu actele la primărie. Da, tu ai dreptate. Însă eu nu am avut pe nimeni să mă apere. Vreau să spun pentru că a venit vorba de... Bine, am invitat și eu pe cineva, dacă nu te superi. Oh, și cine este acest domn pe care l-ai invitat din proprie inițiativă? El e prostia? Te rog, Odet, te rog, nu vorbi așa, te rog mult, în numele prieteniei noastre, te rog să nu vorbești așa. Așa, dar e ceva serios, dragă, o prostie serioasă. Odet, altădată nu vorbeai cu mine așa, mai fi înțeles fără să mă întrebi. Atunci ce te oprește să faci ca mine, Gina, dragă? Și invită-mă cât mai curând să-ți întorc vizita, vorbesc cu Barbu și îl convins să fim noi bine. Nu, nu e atât de simplu. Și apoi, nu știu, dar abia ne-am cunoscut. Atunci nu-i ceva serios? Eu cred că da. În cazul ăsta, Gina, mică și dragă, ai nevoie de puțină energie și de multă tenacitate. Ia exemplul meu. Pardon, uitasem, tu ești mai puțin practică. Și spune, ce învârtește prostia? Magistrat. Ce? Dar asta ce importanță are? Încă o dată trepet, Gina, dragă, energie și tenacitate. Calcă pe urma mea, Ce faci, nu-i deschis soțului tău? Lasă-l! Lasă-l să mai aștepte puțin, nu vreau să se deprindă de pe acum că-i stau la dispoziție. La... Te rog, Gina, dragă, deschide tu, că nebunul e în stare să adune toată casa cu țipetele lui. Ia, iubitule! Ce faci, iubitule?
numai de haterul Ginei n-am spart ușa. Nimic, urtele noastre. Poate că nimicuri de ale dumitale, dumneavoastră, Gina, că nevastă mea le-a eliminat. Oh, ai remarcat ce idei macabre are? Se anunță o madame Leca teribilă. Parcă mă și văd ascuns în vreun jilț în dosul gazetei, când va începe să cadă asupra mea o ploaie de admonestări, iar eu, mut, mă fac mic, așa ca dumneata. Toată lumea s-a adunat, putem merge? Haide-ți, dragă! Ai văzut, domnișoară Gina, ce spuneam? Mergem, draga mea! Mergem, cum să nu mergem, se poate? Să nu fac eu pe plan. Dragă Sergiule, a fost o înmormântare frumoasă. Dacă a observat, a venit și ministrul justiției, Gică Restărescu. O înmormântare despre care vor scrie toate gazetele. Tata, te rog să mă ierți, însă eu trebuie să plec neapărat. Nu poți pleca, Sergiule. Trebuie. Așa cum ți-am promis dimineață, am multe lucruri importante. Bine, lasă, vorbim mâine. Acum poate ești obosit. Oboseala nu are nicio importanță pentru mine. Acum sunt singur. Mai singur ca niciodată. Am avut prieteni în vremea vieții mele cu Magda, dar s-au dus rând pe rând. Ia uite, bine. Da. O recunoști? Este scumpa ta mamă și unica mea dragoste. Numai pe ea, pe Magda, am iubit-o. Și alături de ea am fost fericit. Această fotografie e ascunsă de 20 de ani aici, în bibliotecă. Iar acum am vrut să o scot. Mă asculți? Da, bineînțeles, sigur. Da. Să revin la înmormântarea de astăzi. Mama ta vitregă Sanda s-a chinuit mult și era frică de moarte, cumplită frică. O priveam și o ascultam cu spaimă. Atunci am realizat detașarea mea de ea. Pentru mine devenise o femeie oarecare. Sergiu, dar tu nu ești atent deloc. Ce e cu tine? La ce te gândești? Tatăl, cred că altfel povestite, toate în alte condiții, mai calm. Sunt calm, dar nu prea sigur, Sergiu. Sunt foarte calm. Dar ai dreptate, sunt obosit. Suntem obosiți amândoi. Să trecem la câteva chestiuni de ordin practic. În 10 minute am terminat. Iată ce îți propun. Ai fi dispus să-ți dai demisia și să vii aici, Sergiule? Ți-aș preda toate procesele în curs. Rămâi asociatul meu, numai cu numele, pentru că numele meu ți-ar asigura o clientelă. Ce răspuns îmi dai? Tatăl meu, aș avea nevoie de un răgaz să mă deprind cu ideea asta. În 2-3 zile aș putea să dau un răspuns. În 2-3 zile? Încă mult, Sergiule. Ți-am spus că am de gând să plec chiar în noaptea asta. Mă sufocă zidurile. În orice caz, am pus pe hârtie toate dispozițiile. Te va pune la curent secretarul meu. Să considerăm încheiat acest capitol. Ai păstrat vreodată socoteala de pe încasările tale după majorat? Nu. Da. Uite, am aici toate actele casei și documentele tutele din vremea în care erai minor. Da. Socoteala am făcut-o la majoratul tău. Casa Magdei, adică a ta, a fost grevată de 3 ipoteci. Nici Magda și nici tatăl tău n-au fost buni administratori. Împreună cu mama ta, vitregă Sanda, ne-am hotărât să-ți administrăm veniturile. Ți-am pus banii la bancă, de unde tu i-ai ridicat și ai prăduit cum ți-a plăcut, dar nu-ți puneam toată suma și, în plus, îți încasam dobânzile pe care ți le-am păstrat. Suma se ridică acum la vreo 90 și ceva de mii, să spunem 100 de mii. Banii, uite, sunt aici. Te rog să-i numeri. Am fost un ingrat. Numai voi ați știut să vedeți limbe de mine. Numai tu și mama Sanda. Știi că nu-mi plac efuziunile femeiești. Te rog, numără banii. Și când pleci, tată Leon, unde pleci? Nu are nicio importanță unde plec. În orice caz, plec departe de aici. Dar copiii nu pot rămâne singuri. Am dispoziții și în acest sens. Spuneai că te grăbești. Nu pleci? Nu pleci? Ești liber, Sergiule.
căci recunoștință Leon Soț, Sandu, Teofana, Dudu, copii Anastoian, soră, anunță cu durere încetarea din viață după o lungă și grea suferință a neuitatei lor soții, mamă și soră, Sanda Dobrotescu. Înhumarea astăzi, 13 mai, la cimitirul Belu. O moarte foarte regretată, o mormântare cu pompă, după cum stă anunțată. Ah, și nu mai vine odată. Trebuia să vină de mult. Ce faci, Regina? O să mai stai mult să-ți lungești gâtul la geam, așteptându-te caragiosul acela de avocățel? Plec, mătușă Catriona. Acum s-a terminat, a sosit mașina. Plec. Am lăsat o însemnare, mătușa Catriona. Dacă mai vine, să știe unde să mă caute. Te rog să-i o dai. Cum vrei tu, Gina. Întâi dau o lecție de politețe, apoi ți-l expediez. Îl trimit cu baba Revei ca să le scorteze, să nu le stafe, domnișorul. Te compătimesc, domnule Micăuș, dar nu-ți pot fi de niciun folos. Nu știu cum se numește prietena nepoatei mele, nu știu unde locuiește. E, acum ai terminat cu chestiunile dumitale grave care te-au reținut până acum? Eram sigur că domnișoara Limănescu mi-a lăsat câteva rânduri. Ce ți-ai zis, dumneata? Ce-o fi făcând gâsculița aia de-aseară? Ia să trec de curiozitate să văd ce mai face. Dă-mi voie să râd, domnule. Asta se întâmplă numai în teatru romantic. Nepoata mea nu este nici romantică, nici frivolă. Retem tibu du fam presar. Așa că nu dai importanță cunoștințelor făcute pe un peron de gară. Un incident banal, de voiaș, ca oricare altul. Peste două săptămâni când vei saluta-o pe stradă, nici măcar nu-și va aduce aminte de numele dumitale. Nu pot crede, doamnă. Nu pot să cred. Nu poți să crezi. Am impresia că ți-ai făcut o mare iluzie în ceea ce te privește, dar să știi că te-ai înșelat amar. Nu, nu e vorba de nicio iluzie. Credeam că domnișoara Gina mi-a lăsat câteva rânduri unde s-o caut. Dăm voie să-ți prezint realitatea așa cum este. La plecare, Gina mi-a spus, uitasem, dacă vine un oarecare domn Miclăuș sau cam așa ceva de orice, nu i-am reținut numele, te rog, cere iertare, fiindcă mi-a fost imposibil să aștept cum am făcut imprudența să-i promit. Reproduc exact spusele nepoatei mele. Și la ce oră le-a spus asta, doamna? La 5:15. La 5:30 exact. Pentru că o întrebați în cât e ora ca să verific pendula mea care e cam capricioasă. Aș fi preferat, tinere domn, să spun 7 și ceva. Regret că ți-am creat o nouă deziluzie. Vă rog atunci să-i dați domnișoarei Gina liliacul ăsta și să mă scuzați că v-am pricinuit necazuri. Deci, platoul Pamir nu mai există. Ați spus ceva? Putem... Nu. Am reflectat cu voce tare un gând al meu. S-ar duminire, doamnă, și încă o dată vă rog să mă iertați. Bună seara, Sergiule! Bună seara! Pe tine numai necazurile te-au adus în capitală. Valeriu! Dragomir Valeriu! Ce surpriză! Cum știi că sunt în București? Ba, bine că nu. Am fost și eu la mormântarea doamnei Dobrotescu. N-am înghițit și discursul funebru al lui Joachim Grult și toate alocuțiunile ce au urmat. Ai participat la mormântare? Pe, dragul meu! Doar conul Leon ne finanțează gazeta, care fie vorba între noi, trăiește numai din cancanuri și bârfe de tot soiul. Dragomire, să știi că aveam presimțirea că o să te întâlnesc. Serios? Da. Sunt liber. Nu mai sper și nu mai aștept nimic. Vrei să rămânem împreună? Ce să facem împreună, Sergiule? Tare mă tem că vom avea amândoi o decepție. Decepția incertitudinilor, a vieții jucate pe o carte. Da, astăzi viața mea era pe punctul de a lua o cotitură esențială, dar... Nu a fost să fie așa. Și drept urmare, iată-ne împreună, mai liber și mai solitar ca niciodată.
Ai luat masa? Încă nu. Putem merge dacă insisti, dar mai întâi trebuie să duc pachetul ăsta acasă. Bun, se abite, dar să cumpărăm și niște țigări. Foarte bine. Și eu voiam să mă aprovizionez cu puțină nicotină. Bun. Ce-ți mai rămâne de făcut, mai bun de făcut, decât să-i dai la dracu pe toți și să tragi din ciubucul cu tutun? Dar nu credeam că tu, Dragomir Valeriu, ai căzut într-o asemenea criză de pesimism. Nu e vorba de pesimism, ci de luciditate, dragul meu. Privește calea victoriei, privește trecătorii, care în trăsuri, care în automobile, care pe jos. Fiecare își poartă cu el micile sau marile lui drame. Asta este foarte adevărat. Ești un perfect vizionar, frate Dragomir. Mărturisesc, dragă Sergiule, că mi-e lehamite de tot, absolut de tot. La noi, la gazetă, sosesc tot felul de știri. Acum un an a căzut rechinul petrolului, Iordan Hagi Iordan, după ce Canaria și-a presărat cariera cu cadavre. Ai auzit de Elena Grințescu? Nu. Nu, cine este această Elena Grințescu? Nevasta uneia, Dinu Grințescu, acționar la puțul de la piscul voivodesei. Chipurile nenorocitului intrase în combinație cu canalia de Iordan Hagi Iordan. Ticălosul i-a atras nevasta, o frumusețe de zeiță învățătoare acolo în sat. Și-a urmat niște fotografii compromițătoare pe care i-l-a pus în fața inginerașului Grințescu. Disperată nevastă s-a sfârșit zburându-și creierii. Trist, dar adevărat. Nu e trist, e odios. Mai bine că am părăsit Bucureștiul. În felul ăsta mi-am purificat sufletul. Așa e, trăim, Sergiule, pe un butoi cu pulbere. E de ajuns un chibrit și se duc dracului toți acționarii cu toate matrafazlucurile lor. Cum, chestiunea e chiar atât de gravă? Cum, dragul meu, cum? La voi? De acolo nu ies gazete? Hitler se pregătește să invadeze Europa. La noi a apărut garda de fier. Peste tot, magazine devastate de bestiile legionare. Și opoziția ce spune? Liberare și țărăniștii se ceartă între ei. Nu vezi? Peste tot greve. În urmă cu 6 ani la Lupeni. Anul trecut la atelierile Grivița. Unii mor în mizerie, iar alții nu au loc de lux și de plimbări. Fiecare cu necazurile și bucuriile lui. Unii merg la mormântare, alții la nunți. Da, da. Apropo de nunți. Avem noi pe unul, Barbu Leca, dar cred că ți-amintești. Era cu un an înainte noastră. Află că e mare pișicher. A pus ochii pe o puicuță întâia. Fica directorului nostru, Cristoloveanu. În seara asta se însoară. După câte am auzit, umblă să se aleagă director la o societate petrolieră. Mare treaba lui. Nu chiar așa. E, ce facem noi? Spuneai că duci pachetul ăsta acasă. Da. Bate mașina la nesfârșit, calea victoriei, furând țara la cale. Da, ai dreptate. Îți mai amintești de Ion Marcea? Ion? Cum să nu-mi amintesc? Gloria liceului nostru. Cel care se afla între 8-a când eram noi, între 5-a. Laureatul tuturor concursurilor pe sale. Vezi pachetelul acesta? Da. Pentru el l-am pregătit. Această glorie e pe dric. Nu se poate. 5-6 luni, poate 8, atât i-au dat medicii. Caverne la ambii plămâni. Îngrozitor. Da, a fost închis vreo 6 luni. L-au prins lipind pe ziduri niște afișe. Jos fascismul, jos legionarii. Se pare că e comunist. După ce a fost eliberat, l-am întâlnit făcând antecamere pentru a obține un loc într-un sanatoriu. L-am adus la mine. Stâmpat. Are un tovarăș care să-i țină de urât. Malek. Malek? Da. Cine este acest Malek? E un pește. Cum? Pește. Doar el îi mai poate înțelege suferința. Da, adevărat. Ca să poți vedea realitatea, trebuie să fii orb. Ca orbul de la grădina tâncăbescă, pe care îl milostivesc alții, sărmani ca și el. Și să privești cu ochii minții, căci văzătorii trec indiferenți la îngrozitorul spectacol al lumii. Am ajuns, Sergiule. Te rog să intrăm încet. Da. Să nu-l trezim. Poate că se odihnește. Da. Ana, ce surpriză! Uite, nu mi-a spus nimic! Nu voi să-ți prezint pe soțul meu, George Mereusa, judecător. Îmi pare bine, dar am impresia că ne-am cunoscut atunci la... Da, cred că la înmormântarea sorei mele s-a venit. Da! Deja au trecut 3 ani de atunci. Domnule Mereuța, îl cunoști cumva pe domnul Miclăuș? Domnul Sergiu Miclăuș?
Cum să nu? Când eu terminam facultatea, el trecea în anul 3. Foarte inteligent, băiat. Păcat însă că s-a cam pierdut undeva pe scolul. Dar de unde îl cunoști acest domn Miclăuș? Nu cumva am? Mi-a spus ceva de? Da, n-ai fost bine informată. Ieri ne-am cunoscut în Gara de Nord. Mi-a promis că vine, dar probabil că a fost ocupat și... Nu vă faceți griji, domnișoară. Scuzați-mă, ce zăpăcită sunt. Nici nu m-am prezentat. Gina Limănescu, fostă colegă de facultate cu cumnata dumneavoastră, Sabina. Iartă-mă, scumpa mea, poate că nu trebuia să-ți amintesc. Iartă, nu face nimic. Dacă așa a fost să se prepădească sărăcuța. Numai vipera de Viorica poartă toată vina. Care Viorica? Viorica Iordan Hagi Iordan i-a dat heroină. A găsit în transă, iar canalia de muchi a chiluit. Pe urmă, știi. Da, știu. S-a împușcat în inimă. A fost cea mai adevărată dovadă de cinste și onoare. A ținut să moară așa cum a trăit. E, draga mea, nu e acum momentul să ne amintim de lucruri atât de triste. Ne-am îndruncinat cu toții la vremea aceea. Pietul papa a demisionat de minister și apoi ne-am retras acolo de unde venisem. Bucureștiul ăsta ne otrăvise pe toți. Așa că ne-am retras în provincie. Ai dreptate, scumpă prietenă. Pe toți ne sugrumă viața asta trepidantă. Știu, era ca un coșmar pe care îl vedeai aievea. Peste tot jafuri, crime, sinucideri. Da, da, Gina. Cunosc și drama ta. Dar să știi că dumnealui e aici. L-a învelit adineauri pe Mirela Alcaz, prietenul tău. Și pe fosta lui prietenă, Viorica. Da, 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 știu. Mi-a spus Odette. De fapt, chiar ea i-a trimis invitația. Cum chiar ea? Așa. Dar știa în ce mod te-a părăsit. Draga mea, prietena noastră comună, Odette, merge să o lași valtă cu nunta ei cu tot și să pleci imediat. Da, dar am sperat că acum va fi altfel. Că va veni el și că nu mă va face să-l aștept în zadar. Nu fi tristă, draga mea. Hai, lasă, timpul aranjează pe toate. Nu a fost acest domn Sergiu, poate va fi altul și mai bun. Nu, altul nu poate fi. Am simțit din prima clipă a cunoștinței că e un om deosebit și numai cu el vreau să fiu, Ana. Te las cu un poet tango meu preferat. I-am promis lui George dansul ăsta. Să ai grijă dacă domnul Alcaz va încerca să intre în vorbă cu tine, să te faci că nu-l cunoști. Merită tot disprețul de care ești în stare. Evident, evident. Așa este, cum spui tu. Și dacă te plictisești și nu ai cu cine să dansezi, ține împrumut puțin să joci. E așa iubitul, nu? Oh, foarte ani, dragă. Pentru o domnișoară așa de drăguță, chiar frumoasă, așa se spune, ce nu fac. Omagiile mele. George! Domnul! Vă văd că am abătut o domnișoară Gina. Toată lumea se distrează, dansează. Dumneata, stai cu minte deoparte. Nu cunosc pe nimeni, iar dacă până acum nu mi s-a făcut o invitație, e și normal. Oh, primește acest braț, domnișoară. Încă mai este demn să poarte mâna curată a unei domnișoare. Îmi promiți că viitorul dans va fi al nostru? Vă promit, domnule. Ah, nu mă mai cunoști, domnișoară, Gina. Sunt Joachim, Joachim Grul, unchiul Odette. Țin minte când te țineam pe genunchi. Avea vreo 7-8 anișori. Da, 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 cred că da. Foarte vag. M-am internat la o casă de sănătate. Abia am reușit să ies de acolo. De săptămână am intrat în jungla asta teribilă care se cheamă societate. S-o mai bine zis, mizeria lumii moderne. Privește în jurul dumitare, domnișoare. Toți vorbesc ce n-ar trebui să vorbească și fac ce n-ar voi să facă. Toți ar avea altceva de spus sau altceva de făcut. Mă gândesc că 2-3 din acești vecini ai noștri, dacă nu ar fi prizonieri unei stupide convenții burgheze, nici nu s-ar afla aici. Domnule Grul, vedeți lumea prea negru. Nu, domnișoară. Nu o văd numai în profil, cum fac alții. Cum adică în profil? În profil. Adică având o parte ascunsă în umbră. Unii văd doar partea din lumină, dar eu văd și partea din umbră. E un trist privilegiu, domnișoară. Nu te uita curios, pentru că vorbești cu un om ieșit dintr-o casă de sănătate. Din sanatoriu de odihnă, vreți să spuneți. De reculegere pentru surmenați. Nu, domnișoară Gina. Nu. Nu am fost surmenat niciodată. Te reprivește înainte. Nu pleca ochiul. Ai surâsul acela pe care l-aveai când te țineam pe genunchi. Așa.
domnișoară. Nevropații nu trebuie contrazii și mă scuz. Bună seara, domnișoara Limănescu. Aveți bunăvoință să-mi acordați acest dans? Dumitale, domnule Mirel Alcal, nu ți-acord nimic. Nici măcar o privire. Pentru mine dumneata nu mai există. Domnișoară, să nu spunem vorbe mari. Ce a fost, a trecut. Acum întâmplarea a făcut să fim din nou împreună. Îți repet, te rog să-mi dai pace. Găsește-ți altă parteneră, de pildă pe domnișoara Viorica Iordan, Hagi Iordan, dacă mai este aici. Bine, domnișoară, bine. Eu aștept. Poate până la ziua te vei răzgândi. E în interesul dumitale să-mi acorzi atenția cuvenită. Nu înțeleg ce vrei să spui. Nu cumva mă ameninți? Dumneata, ai rămas o canalie, așa cum te-am cunoscut. Oh, mulțumesc pentru compliment. Și-ți promit că în seara asta vom fi împreună. De data asta nu mai fac niciun rabat de la principiile mele. Asta vom mai vedea, domnule Alcaz. Și te rog încă o dată să mă scutești neinsistențele dumitale. Te rog. Bine. Deocamdată mă retrag. Repet. Deocamdată. Aha. Îl vezi, domnișoară Gina. Ticălos la voi să ajungă ginerele lui Iordan Hagi Iordan? Da, mi-a mers. Acum rechinul a părăsit țara și junele iar-i de târcu ale bibilicei. Am vrut să fac o ultimă încercare, domnișoară. O ultimă confruntare cu viața. Vezi revolverul ăsta? Revolver. El este pașaportul meu pentru eternitate. Pe țeavă are un singur glonte. Când nimic nu mai e de salvat, când haznaua asta de societate s-a căscat suficient, poc, aici, în dreptul inimii și gata, am sfârșit cu totul. Uite, îl las aici pe masă. Foarte bine, domnule Joachim. Domnule Joachim, mi-ai promis un dans. Te mai ții de cuvânt? Mai încape discuție, domnișoară. Toată seara voi ști al dumitare. Vreau să mă distrez. Vreau să fiu fericită, domnule Joachim. Ah, de știi câtă nevoie de fericire am. Mâine am să plec departe, foarte departe. În platoul Pamir, domnule Joachim. Unde e, domnișoară Gina? Am să cuceresc paradisul fericirii. Domnișoara a meditat la propunerea mea? Da, domnule Alcaz. Am să fiu la dispoziția dumitale. Voi merge unde spui dumneata. Acum nimic nu mai are importanță. Absolut nimic. Gina, îți mulțumesc. Îți mulțumesc din suflet. De data asta va fi altfel, îți garantez. Nu te voi mai părăsi niciodată. Vom fi fericiți. Foarte fericiți, da. Foarte fericiți. Cei mai fericiți. Foarte fericiți. Bună seara, Dragomire. Ah, bună seara, Sergiu! M-ai recunoscut? Malek! Malek! Prezintă-te frumos la domnii, Malek! Asta e, scuzați-ne, mă rog. Amicul meu, peștișorul Malek, nu este atât de prost pe cât pare după fizionomie. Da, Ioane, da, așa e. Are aptitudini de telegrafist, când vrea el. Încolo e un leneș fără pereche. Dragomire, Dragomire, iar îl persecut. Ești gelos că își câștigă pâinea mai ușor ca tine? Dragă Sergiule, da? Când se supără, se burzuluiește și mi-ntoarce capul. E teribil de susceptibil. Este singurul meu prieten. Încolo mai e doar o mână de suflet în mine. Tușesc și scuip sânge de dimineață până seara. Asta e tot ce fac. Ioane, Ioane, de ce vorbești așa? Hai să te vindeci. Așa mai spune și tu că... Te rog, te rog, dă-mi voie să mă ocup eu de asta. Am un prieten medic la sanatoriul din Predal. Și odată i-am făcut un mare serviciu, de atunci se simte îndatorat. Și uite, acum s-a evit ocazia să se achite. În zadar, prietene. Nu. Totul a fost jucat pe o singură carte. Și am pierdut. Ioan. Am crezut în oameni și m-am înșelat. Am crezut în viață și i-am atrișat. Ba nu, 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 nu. Nu, hai să te vindeci. Uite, prietenul meu, Dragomir, ți-a dovedit-o. Un asemenea om este și doctorul de la Predal. Dă-mi voie să iau legătura cu el. E o chestiune de două, trei zile, atât. Atât. Basme, iluzi, prietene. Dragomir. Eu te ascult, dragă Sergiule, și am încredere în tine.
Bolnavii de felul meu sunt foarte optimiști sau foarte pesimiști, dar cred în miracole. E o predispoziție din procesul bolii. Poate amicul ăsta, medic la Predeal, să plătească față de un muribund o datorie contractată față de dumneata? Nu poate, sunt sigur. Ești sigur? Da. Și ce-aș rezolva cu asta? În loc de maximum 8 luni, aș mai trăi 10-12 într-un pat de sanatori? Nu. No. Nu asta aș vrea acum. Nu m-ar mulțumi. Dar să-l găsesc natural ca dumneata un vechi amic al meu să-mi ofere pomană. Pomană, Ioane, de ce vorbești așa, pomană? Nu e nicio pomană. De ce să întrebuințăm cuvântul ăsta, pomană? Dar nu se numește așa ce vrei dumneata să faci? Eu am pierdut de mult dreptul la orice amor propriu. Bun. Bun, și ce voi realiza să mă aflu pe un pat de sanatoriu cu foaie de temperatură și câteva sticluțe de medicamente la cap? Hm? Nu asta doresc. Altceva. Aș vrea să fac toate nebuniile pe care nu le-am făcut. Acestea nu mi le poate da nimeni. Ioane... Nimeni. Mai întâi sănătatea și după aceea nebuniile. E prea târziu. Le-am pierdut. Îți mulțumesc. Nu atât pentru mine, cât pentru acest prieten al meu, Dragomir, căruia îi sunt o povară. Avem voie să-ți spun, Ioane, că ești un ingrat. Ce te face să spui asta? De ce o povară? De ce, Ioane? Poate că înțeleg mai multe decât spun. Sunt ca acest pește, male. Acum văd că ești obosit, Ioane, și bați câmpii. Uite, noi te lăsăm să te odihnești, împreună cu amicul mare. Bine, Ioane? Da. Hai, liniștește-te. La revedere. La revedere, Ioane. La revedere. Ce-ți veni, scumpule, cu basmul ăsta, cu sanatoriul? Dar nu-i niciun basm, mai să vezi. Dă-mi regal 2-3 zile, atât, nimic mai mult. 2-3 zile. Mă rog. Unde vrei să mergi? Unde vrei? Păi nu, să știi că nu poți să întârzi. Undeva pe aici, pe aproape. Acum îmi amintesc că n-am mâncat nimic astăzi. Da. Cât despre întârzierea ta, fă-mi haterul să renunțe. Foarte ușor a spune. Da, uite de ce este ușor să spun, fiindcă de un ceas de când am întâlnit... Da? Asta mi-am pus în gând și acum îți spun. Nu mai ai nevoie să te duci nicăieri. Te împrumut eu cu 5.000 de lei. Ce zici, ha? Ce să zic, Sergiule, extraordinar. Ești un tip extraordinar. Ești croi din altă stofă. Lasă. Îi înțelegi pe toți, pe cei sărmani, ajuți, lupți pentru binele lor. Locul tău nu e în mijlocul societății ăstea scârboase. Protipendata asta lipsită de scrupule și venală. Nu mă leagă absolut nimic de ei, Dragomir, absolut nimic. Din păcate, astăzi am suferit o înfrângere dureroasă de plan sentimental. Ce să zic? Am întâlnit o fată minunată. Mi-a plăcut de la prima vedere. Frumoasă, cinstită, corectă. Da, am pierdut-o. Și poate că nu o să mai reîntâlnesc niciodată. Ei, lasă, nu mai fi pesimist. Nu sunt pesimist. Sunt așa... puțin trist. Așa cum, Dragomire, fiindcă mă simt tare obosit. Nu vrei să mă retrag. Bine. Nu mai bine, dar ne vedem mâine dimineață. Da. Eu plec la redacție, că sunt de servicii în noaptea. Bine, bine. La revedere, dragul. La revedere. Privește, frate Sergiule, calea victoriei la prima oră a dimineții. Da. Fiecare își poartă taina petăcute. Unii vin de la chefuri, alții la slujbă, nu? Da. Aha, au ieșit iară. Da. Ei, băiete, stă-mi, te rog, în univers. Așa, ce dimineață? Ia să vedem. Ia să vedem, Sergiule. Știri senzaționale la gazetă. Ia. Poftim, privește. Ieri seară, orbul de la grădina Tâncăvescăi, cunoscut de tot Bucureștiul de peste 20 de ani și pe care unii îl milostiveau, a fost înjunghiat la locuința lui.
și apoi jefuite toți banii pe care i-a adunase. Ce părere ai? Citește, te rog, și cealaltă știri. Da. Noaptea trecută, în timpul desfășurării ceremoniei căsătoriei fiicei directorului nostru Nae Cristoloveanu cu tânărul nostru coleg, Barbu Leca, într-una din camerele hotelului Atene Palace, o tânără de circa 23 de ani s-a sinucis în mod misterios. Nu cunoaștem amănunte. Dă-mi, te rog, puțin ziarul. Asta e tânăra care s-a sinucis. Da, probabil încă una care a fost înșelată de vreun netrebnic. Poftim, îi dă și fotografia cu fața schimonosită de chinurile morții. De ce te uiți așa? Te uiți de parcă ai cunoaște-o? Nu. Nu. Nu o cunosc. Nu. Nu. Ce zici? Nu luăm un taxi? Să vedem ce face prietenul Ion. Da. Da, să luăm și să mergem. Măcar pe Ion să-l putem ajuta. Cât nu e prea târziu. Duminica Orbului, dramatizare radiofonică de Dumitru Ivanov Savin după romanul cu același titlu de Cezar Petrescu. Distribuția a fost următoarea: Gina Alimănescu, Ana Ciontea, Sergiu Miclăuș, Florian Pitiș, Leon Dobrotescu, Mircea Albulescu, Mătușa Catriona, Ileana Predescu, artistă emerită, Odet, Adina Popescu, Barbu Leca, Geo Costiniu, George Mereuță, Matei Gheorghiu, Ana, Lucia Mureșan, Joachim Grul, Ion Pavlescu, Rebecca, Teli Barbu, Matei, Mihai Mereuță, Mirel Alcaz, Marcel Iureș, Dragomir Valeriu, Sorin Postelnicu, Ion, Constantin Cojocaru, Tache, Dumitru Chesa, Cristofor, Ștefan Hagimă, Domnul, Sergiu Demetriad. În alte roluri, Violeta Berbiuc, Aurelian Georgescu, Dan Bobe, Crânguța Manea, Constantin Botez. Regia de studio, Ion Prodan. Regia muzicală, Romeo Chelaru. Regia tehnică, inginer Tatiana Andreicic. Regia artistică, Cristian Munteanu.